Salutare tuturor, sunt Q66 și fac un video cu Cyberblox 2. Vă zic câteva despre joc. Cred că am plictisitor. Da, na, ce să-i faci? Nu mai țin minte cum se pun zombie. Toți. Nu mai am zombie. Ba nu am. Puțină acțiune. Așa. Wow. Miau. Arme. Stai puțin. Ce scutipii ăștia? Mă mișcă? Îi trosc. Ce tare. Pe tine o să te las aici. Gata, mă! Gata! Pune-l. Stai că nu mă prind. Stai. Nu găsesc. Ce să fac? L-am pus așa. Merge. Mai vrea cineva? Răspund că da. Bun, acum e mai bine. Nu știu de ce nu-i pună. Mulți niște oameni pentru voi. Și m-a apucat de fund. Am călcat. Dar ce prostie. Nu zic că jocul ar fi prostie, dar mai puțin așa. Că nu mă prind ce trebuie să fac. Trebuie să duc grămada asta de oameni. Nu știu. E Cyberblox 2. Acest joc. Aoleu, nu, pe bune, chiar nu știu ce să fac. Să las atârnat aici. Să mă uit la el cum cade. Sau cum. N-ar fi rău. Glumeam. Dat peste ceilalți. Stilul lui Q66 de a lăsa oameni. Tare stil. Cred. Ce ciudat. Chiar arată chiar foarte
ciudat e jocul. Bun, și acum ce-i cu cheiul ăsta? Ei, lasă. Da. Vin oameni aici. Nu, stai. Stai, că nu e bine. Nu știu ce nu fac cum trebuie. Nu știu ce trebuie să fac. Jocul ăsta e cam fără noi, mă. Tremură de frică. Iar eu o să-i dau mai multe motive. Parcă ar vrea să explodeze. Dar se abține. Nu știu. Balon? Nu știu ce-i cu asta. Nu. Oh, tare telefon. Dar nu mi-am ales asta. Dar cum adică, mă? Adică pot să agăț oameni, dar nu pot să trimit o rază nu știu unde. Pe pământ. Ar fi bine să se ducă mai repede. Ia, oare de steagul ăsta pot? Nu pot. Bun, deja m-am plictisit și chiar că nu prea înțeleg rostul jocului și... Mamă, ce-i lungesc piciorul. Gata, te las. Stai, mă. Vino încoace. Foarte ciudat. Ei, na, gata, atât a fost pentru astăzi.